Bună seara, mă numesc Andrei Mazilu, sunt organizatorul acestui protest de la Haugesund din Norvegia. Majoritatea celor care am emigrat am făcut-o datorită corupției politicienilor din România. Domnule Grindeanu, vreau să vă întreb, dumneavoastră sunteți premierul României sau sluga unui infractor condamnat? Nu grațierii! Bună seara, am ieșit în această seară să protestez împotriva pachetului de legi pe care guvernul Grindeanu urmează să-l implementeze. Pentru cei care s-au bucurat de acele beneficii materiale pe care le-a adus acest guvern, aș putea spune că impactul financiar provocat de aceste legi este mult mai mare, gândindu-mă doar la banii cheltuiți pentru întemnițarea acelor infractori și plus banii pe care nu se vor mai putea recupera datorită acestui pachet de legi. Suntem în fața consulatului în semn de solidaritate pentru frații noștri din România. Nu vrem grațiere, nu vrem amnistie. Guvernul și în special Ministrul Justiției trebuie să-și amintească că sunt în Parlament ca să facă legi pentru noi. În momentul în care legile sunt făcute pentru ei, avem datoria să ieșim în stradă, să-i avertizăm că legile sunt pentru cetățeni. Odată cu eliminarea dosarelor voastre penale, vor ieși în stradă violatorii, pedofilii și toți cei care au dosare penale. Nu vom accepta asta. De astăzi lucrați pentru noi. Bună seara, sunt aici cu Comunitatea Românilor din Milano și am venit să transmitem un mesaj celor care sunt la guvernare ca să-și pună planul de guvernare în aplicație și nu să creeze alte lucruri care sunt împotriva legii. Este foarte, foarte important să respectăm legea și cei care au furat să ajungă să plătească pentru aceste lucruri. La referendumul din 2009, 7 milioane de români au votat pentru maximum 300 de parlamentari și Parlament unicameral. Au trecut 8 ani de atunci și numărul parlamentarilor nu numai că nu s-a micșorat, dar Parlamentul s-a umplut de urmăriți și condamnați penali care au pierdut zile, au pierdut luni, au pierdut ani ascunzând penalii în spatele imunității parlamentare și altor legi date pentru ei. Culmea ipocriziei s-a atins astăzi când vor să-și autovoteze o lege a amnistiei și a grațierii. Și românii din Milano sunt alături de manifestanții din România și din celelalte țări din lume, cerând 300 de oameni cinstiți, curați în Parlament, care să se scoale de dimineață și să lucreze și să facă tot ce le stă în putință pentru țară. Eu sunt emoționat, dar mă bucur că sunt aici alături de diaspora să atragem și noi atenția conducătorilor din țară la ceea ce dorim, cel puțin prin plancardele noastre. Mulțumesc! Numele meu este Laura Ghibus. Am venit aici la Copenhaga să protestez în fața ambasadei din Suedia, fiindcă după 28 de ani de străinătate m-am săturat. Vreau să mă duc acasă. Am avut o speranță anul trecut cu guvernul Cioloș. Acum s-a destrămat total. Nu se poate. Eu trebuie să lupt, să am această speranță, să pot să mă întorc acasă, fiindcă niciunde nu e așa bine ca acasă. Eu sunt Costin Petrea și am ieșit în stradă și voi ieși în stradă tot timpul până când în România resursele naturale, resursele oamenilor vor fi exploatate eficient, până când noi oamenii vom fi tratați cu respect și nu vom mai fi furați. Vom fi, până când eu voi putea veni în România să muncesc, să trăiesc normal, alături de familia mea, alături de prietenii mei pe care i-am lăsat în urmă și din cauza cărora mi se rupe suflet. Români de peste tot, adunați-vă, uniți-vă, e cazul să vă uniți, pentru că dacă îi mai lăsați pe ăștia să vă violeze în grup încă o dată și încă o dată, nu cred că România își va mai reveni. Deci e timpul să vă uniți, acum ori niciodată. Nu mai asistați apatici la violul ăsta în grup
făcut de niște șmecheri asupra justiției și asupra poporului român. Mulțumesc! Revendicările noastre sunt următoarele. 1. Guvernul Grindeanu să retragă ordonanța de urgență care protejează și vrea să salveze corupții și să nu mai facă pași înspre a-i proteja pe aceștia. Corupția este o problemă uriașă pentru România, iar consecințele ei nu se măsoară numai în cantitatea de bani pierduți, nu se măsoară numai în oamenii plecați în afară, se măsoară literalmente și de multe ori în vieți pierdute. Se măsoară într-un sistem mafiot care perturbă toate piețele private, care oprește dezvoltarea normală a țării. Se măsoară în victime nemăsurabile a unui sistem de sănătate defect. 2. Demisia Ministrului Justiției pentru promovarea și susținerea unei astfel de legi clar părtinitoare, un număr foarte mic de oameni, un număr de oameni corupți. 3. Înăsprirea legilor și a pedepselor pentru corupție, trafic de influență și asemenea. Pentru a avea o țară performantă, avem nevoie 1. De legi clare care să nu permită astfel de lucruri și 2. De o aplicare a lor. Fără acestea, foarte multe companii din afară nu vor alege să vină în țară să ajute și inclusiv nu se vor putea dezvolta companiile românești. 4. Interdicția pe viață a oricărei persoane condamnate penal de a avea orice funcție publică, astfel încât ei să nu se poată reîntoarce după 1, 2, 3, 4 ani și să-ți reia furtul. Exact! Demisia avocatului poporului. De când ocupă funcția de avocat al poporului, Victor Ciorbea s-a remarcat doar prin blatul evident care l-a făcut pentru cei ce sfidează drepturile omului. Demisia Ciorbea! Rotește, te rog, e așa. Când oamenii au fost călcați în picioare la Pungești, nu au avut nici o reacție. Când mii de oameni cu dizabilități ar fi avut nevoie de implicarea sa, nu s-a auzit nimic. În schimb, când scriitorii din pușcării, oameni care reușeau să scrie chiar o carte pe săptămână, sau președinți de partid certați cu legea, i-au cerut sprijinul, nu a ezitat să-l ofere. 6. Adoptarea reformei în domeniul sănătății, mai exact ordonanța de urgență numărul 79 din 2016, pentru modificarea și completarea legii numărul 95 din 2006, privind reforma în domeniul sănătății, fără de care managerii de spitale publice pot 1. Să fie organe de conducere administrative și de control al partidelor politice. Să fie organe de conducere din companii private. Să își promoveze rudele pe poziții, inclusiv de șef mai mici, în același spital. Să fie selectați doar dintre cadrele universitare și medicii privați în toate spitalele clinice. Să primească finanțări pentru activități didactice sau de cercetare de la furnizori ai spitalului, să numească șef de secție de laborator, fără niciun fel de concurs. Toate acestea duc, în practică, la oameni cu experiență, oameni care sunt manageri de ani de zile și care, în afara țării, au făcut performanțe, să nu poată vreodată să conducă vreun spital în România într-un mod performant. În schimb, permit persoanelor din intermediul partidelor, fără performanțe în domeniu sau cunoștințe, să promoveze și să urce în rangul social. Acestea sunt revendicările noastre, sunt destul de scurte, sunt la obiect, sunt reale, sunt posibile și sperăm să putem merge să vorbim cu domnul ambasador și să le trimitem mai departe. Da, mulțumim. Nu uitați, în democrație hoții stau la pușcărie. În democrație! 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 Hoții stau la pușcărie. Ne pasă, de frații de acasă, ne pasă, de frații de acasă, ne pasă, de frații de acasă, ne pasă, de frații, nu vrea schimbare,
Cine nu sare, nu vrea schimbare. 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 Vrem democrație și hoți în pușcărie. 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 Ce ideologie politică mai avem noi nevoie ca să ne fie bine? Niciuna! Normalitatea, diferența între bine și rău, nu o spun un politician mai bine decât un alt. Putem să o vedem și noi, fără nicio ideologie politică. Că dacă dăm jos PSD-ul, vine PNL-ul și tot se va continua. Poate să devenim un exemplu prin felul de democrație, să spunem că nu avem nevoie de idealuri politice. Niciun ideal politic nu rezolvă problema economică și socială, care este absolut directă. Asta trebuie să spunem, nu PSD care moare, că ăștia se renasc ca Phoenix din propria cenușă. 27 de ani oamenii ăștia ne-au condus ca pe niște fricoși. Ne-am înspăimântat la mineriadă. De la mineriadă ne-am înspăimântat. Da? Din cauza unor idealuri politice care în sfârșit nu mai au niciun rost. Am avut un an de zile fără idealuri politice la putere. Ei ne-au condus, fără idealuri politice. Amnistie! Vrem democrație! Fără amnistie! Vrem democrație! Fără amnistie! Vrem democrație! Fără amnistie!